Organismul întotdeauna ne dă semnale ce este bine, ce nu este bine, ce îi place, ce nu îi place. Poate că nu le recepționăm noi întotdeauna așa cum ar trebui. Nu știm să le recepționăm. La ce anume trebuie să fim atenți în timpul unui antrenament, din ceea ce ne spune propriul nostru organism? În primul rând, trebuie să știm cum să facem acel antrenament, să nu depășim... Fiecare antrenament are o durată de timp optimă, are o intensitate optimă și atunci trebuie să fim foarte atenți, fiindcă depășirea acestor lucruri pot avea consecințe destul de neplăcute pentru organism. În primul rând, în momentul în care facem sport, trebuie să fim atenți dacă apare oboseala musculară, fiindcă în momentul în care oboseala musculară a apărut, nu mai câștigăm nici forță, nici tonus muscular și pot apărea rupturi, pot apărea întinderi musculare, pot apărea tendinite, inflamații ale tendoanelor. De asemenea, în momentul în care facem o mișcare repetitivă, dacă la un moment dat simțim o jenă, trebuie să oprim acea mișcare, trebuie să oprim efortul, fiindcă repetarea continuă a mișcării pe fondul acelei dureri, acelei jene, poate să ducă la o ruptură destul de mare. O jenă, dacă simțim doar o jenă, nu este un lucru pe care să-l neglijăm, fiindcă durerea în general este un semnal de alarmă al corpului, care ne spune, ne zice că ceva este în regulă legat de mișcarea respectivă, legat de acea zonă pe care o folosim, și atunci, în momentul în care apare jena, trebuie neapărat oprită mișcarea, luat un repaus, iar dacă jena continuă, atunci trebuie să vă adresați unui medic de specialitate pentru a lămuri care este cauza. Be smart, be cool, be fresh, be FM.